Cum se folosește aplicația Tactile Images? Aplicația se folosește foarte ușor pentru persoana cu dizabilități. Tot ceea ce trebuie să facă utilizatorul este să urmărească, cu ajutorul telefonului pe care este instalată aplicația, să urmărească efectiv imaginea tactilă de pe planșă. Se începe din stânga sus, unde este zona activă care declanșează descrierea audio a planșei. Se stă câteva secunde cu degetul pe acest QR cod și aplicația începe să descrie audio ceea ce conține planșa. După aceea urmărești efectiv cu telefonul, îți urmărești degetul. Aici, de exemplu, avem un porumbel. Și dacă ajung pe ochiul porumbelului, și mă întreb, să spunem, ca utilizator cu dizabilități, mă întreb oare ce e aici? Da? Mă opresc cu degetul, pun telefonul deasupra, ca aplicația să detecteze unde sunt și aplicația îmi va spune ochiul porumbelului, da? Îmi va spune pe ce anume m-am oprit. Da, este o modalitate de explorare care, sigur, la început necesită puțin exercițiu, dar după aceea devine foarte ușor accesibilă.